primul vlog. Am vrut să încep vlogul ăsta. Vlog. Dacă pot să zici așa. Cu... Cum dracu să începe prim vlog? Sau se începe, de fapt, fiecare cred că are un ritm de a începe ceva. Adică nu cred că există o formulă în care să... Fac, mi-e atât de gând... Deci, când le gândesc, vine așa, bam, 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 artificii, gânduri peste gânduri, se leagă că acolo sinapsele, bam, bam, și după aia hai să filmez. Ce... Asta e creierașul meu superb. Îl accept așa cum e făcut. Și... Da, ideea e că fiecare are un fel de a fi. Cum și eu am felul meu de a fi. Și... Pam, pam, lipim cu scotch. Stand nostru șmecher. Asta nu e scotch ca să ude. Iubește-te. Nu știu dacă stă bine sau așa drăguț. Best stand ever. Scocciule. Don't fail me. Da, oricum, cred că s-ar putea să se audă câini, cred. Dar de ce râdem? De ce râd? De ce vorbesc la plural? Și așa se face curat. Cum se filmează prost. Se clătină continuu și iar râd. Era să zic râdem, dar râd. Iar râd. Da. M-am mutat aici pentru că era lumina mai bună. Plus că e mai relaxant să mă uit la priveliște din spate. Așa arăta-o dacă camera e bită cu scoci. E amuzant. Dați bani la săraci. Da. Deci ideea vlogului era că... Deci simt că vorbesc în fața unui public. Teoretic, da, aș vorbi, dar doar dacă aș pune, dar dacă nu pun, nu. Deci e un fel de... Oricum e un paradox. Sau e un paradox faptul că în momentul ăsta nu vorbesc cu mulțimea. În schimb, dacă o să-l pun pe net, înseamnă că o să vorbesc cu mulțimea. Subiect interesant de vorbit altă dată. Singur mă încurc în toate gândurile astea. Vin idei, vin tot felul de chestii de-astea. Mereu o să zic chestii de-astea sau chestii de genul. Pentru că mă încurc atâtea sau nu pot să mă gândesc, nu pot să dau un nume. Nu pot să dau un cuvânt anume la ideile pe care le gândesc, pentru că le gândesc toate super repede sau sunt foarte abstracte. Rahaturile astea din capul meu, de fapt. Abstractele astea din capul meu sunt rahaturi. Da. Ideea e că am vrut să fac un prim vlog. Și de ce fac? Mereu. Nu-i cu COVID-ul. Și acum lumea să zică, pe ce pula mea asta zis cu covrig în loc de COVID intenționat? Bine, dar nu sunt intenționat. Dar sigur o să știu eu, să gândesc. Îi cunosc. Pentru că și eu am fost acolo. Sau poate încă sunt hater for life. Bine, nu for life. To life. Da, știu, ar trebui să fie rușine cu glumele de genul ăsta, dar așa funcționez eu. Și eu vreau să ca pe o scuză, așa funcționez eu, deci pot să fac așa, bam, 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 și ți-am, pa, fraier, pup. Ideea e că am vrut de mult să mă apuc să pun un video pe net. Motivele fiind, bună întrebare, motivele, care sunt motivele să pui un video pe net? Vrei faimă? Vreau faimă, evident că aș vrea faimă, cine... Cred că să fie prea puțini oameni care n-ar vrea faimă. Și foarte mulți care ar zice că nu vreau faimă, dar de fapt vor faimă, dar... Da. Adică și eu înainte eram super timid și acum încă sunt timid, dar înainte eram atât de timid încât ziceam că nu vreau să fiu în centrul atenției. Deși îmi plăcea să fiu în centrul atenției. Dar eram atât de timid încât nu puteam să fac față la toată avalanșa aia de sentimente care îmi venea în momentul ăla și mă blocam. Ca și acum, de exemplu, vorbesc aici, dar mă blochez. Zici că chiar vorbesc cu cineva și sunt ca în trecut și titulată sunt ce trebuie să zic? Blank total. Mai ales prin liceu.
foarte ciudat, adică n-am avut chestia asta dintotdeauna. Din clasa 8-a, cred că, a început să apară, iar în liceu a fost super grav. Mai ales că aveam o profesoară de română, nu rea, nu e vorba că era rea, era chiar cea mai bună, pentru că se implica mai mult decât cerea materia, se implica la un nivel emoțional cu noi. Nu că nu ar fi fost și profesori și alți profesori care să se implice atât de mult cu noi. Ea o făcea, nu știu care erau motivele, fiecare om are un motiv. Tot ce facem noi, facem pentru noi. Nu că nu o facem pentru alții, ci în mare parte facem pentru noi. Chiar și când faci o faptă bună, tu la finalul acelui did o să te simți mult mai bine. Și pe la urmă o faci pentru tine, pentru că dacă te-ar fi făcut să te simți de căcat, nu cred că ai face-o. Pentru că cred că sunt sigur că sunt oameni buni care nu participă la chestii caritabile, pentru că poate nu-i face să se simtă atât de bine. Poate, nu știu, ajută în alt fel sau habar n-am. Acum depinde cum definim un om, a fi bun sau a fi rău. Pentru că toate conceptele astea depind de fiecare și care e scociu. Am pus scociu, unde a rămas? De fapt, cred că au plecat până acum cei neinteresați, nu? Bun. Dacă vreți niște site-uri porno. Nu. Cred că. Oh, fuck, blank, măs, blank. Fucking blank. Și da, după cum observați, mă bălângân foarte mult. E atât de greu să nu mă bălângân, că dacă nu mă bălângă, am prea multă energie și în același timp am foarte puțină energie. Sunt sigur că destul să mă înțeleagă. Am un fel foarte amuzant de a reacționa la oboseală. Cu cât sunt mai obosit, cu atât sunt mai hiperactiv și dintr-o dată, adică sunt mai obosit și din ce în ce mai mult mă mișc, mă agit și după aia dintr-o dată e shutdown. Direct Windows Sound și adorm. Bine, nu adorm în picioare sau... De obicei se întâmplă la calculator, laptop, mă rog, că mă joc sau mă uit pe ceva și cel mai amuzant e că mă joc cu alți prieteni și vorbim acolo, fac Caterinca și vorbesc din ce în ce mai repede, cum vorbesc acum cel mai probabil, și din ce în ce mai repede și vorbesc și dintr-o dată, liniște. Liniște totală și sângem, bă, băieți. Mă bă, lasă-mă cum e somn. Sfarză. Noapte bună. Da, cred că până acum cred că v-ați făcut o idee cum sunt. Bine, v-ați făcut o idee. Ideea că asta e una din problemele mele. Mereu când căutam, sau când îmi caut prieteni, am așa niște standarde. De fapt, toată lumea cred că are standardele astea, dar fiecare pare într-un diferit. Și la mine e gen, bă, omul care mă văd, omul cu care mă întâlnesc, sau această nouă persoană pe care nu o cunosc și caut să, nu știu, cumva să mă cunoască, caut persoane ca și mine care, nu știu, eu așa am impresia, când mă întâlnesc cu o persoană nouă, după câteva vorbe schimbate și asta, parcă cunosc într-un anumit nivel acea persoană. Pot să-mi dau seama de niște chestii, sau nu știu, poate doar din capul meu, poate doar mi se pare mie și persoana aia, dar de multe ori s-a nimerit chiar să fie cum credeam eu că este. Și chiar asta, deci asta e unul din scopurile principale pentru care am vrut să încep să fac vlog, pentru că vreau să vină acele persoane și să vadă exact chestia asta și să fie, bă, frate, ăsta cu aia, ăsta, bă, this my bro, this my boy. Înțelegeți? Iar ceilalți care nu o să facă așa, nu știu, poate rămân pentru că sunt carismatic, I guess. Carismatic, ce părere bună ai despre tine, bă, bravo, pup, mamen. Aoleu, cam ești. Bă, nu știu, poate am prea mari speranțe pentru primul vlog. Asta tot. Nu. Asta e tot? Nu. Cum dacă o să termin un vlog?